cinema, caralho! Nu vede lumea televizor? Toată lumea mă la Sama comisar. Dați-vă mă din primul. Băiatul e șoferul ăla. Ăla e șoferul de acolo? Nu, dar victima. Ăsta pe care l-a accidentat? Nu, e bătrână. E bătrână? Dacă era un țigan mai vine așa. Mașina grea! Mergea pe mijlocul drumului circulat, băieți avea o mașină în partea aia și toate depășirii. Nu văzut-o, cred că nu. Băgați de... Total, barbizul ăla. Barbiz și... Nu mai să vedem să stăm de cătului ca mine. Hai la șofer, la șofer. Mai dați-vă așa, vezi și țigară. Și cam atât, o plagă tăiată. Și în rest e ok. Oricum va merge la spital în condiții de... La ce spital? La Bașcani. La ce spital? La Bașcani, la spitalul din Bașcani. Da. Dați-mi vă rog un buletin. Buletinul la poliție? Da, la poliție. Bun, atunci o să discut cu dumnealor, îmi trebuie și mie. Vă spuneți și ce s-a întâmplat, vă rog? Eu nu știu ce s-a întâmplat. Sunteți rudă cu victima? Da. Proprietarul mașina în parcare în fața poliției, cheile la ofițer civil, da? Poliție la Pașcani? Pașcani, bineînțeles, da. În fața poliției, cheile la ofițer civil. Parcare mergem la rezultat. Hai să ne dăm acolo.